eu că uite, noaptea nu dormim bine. M-am trezit de, cred că, de peste 10 ori, cu dureri. Te doare umărul? Da. Dar parcă aici, frate, zici că te lupți pe viață și pe moarte. Și dacă nu câștigăm acest meci, unul dintre noi va trebui să plece. Suntem în fața celui mai important joc al săptămânii, jocul imunității. Cine pune steagul la sfârșit, râde mai bine, știi? Începeți să vă căutați! S-au atins! Opa, atenție, că s-au duelat! Foarte repede, acum, de exemplu! Hei! Capul jos, Lola! Hei! Gata, nu joc! Eu am norocul de a vorbi cu ai mei copii zilnic. Îi și văd pe telefon și mi-este foarte dor de ei. Să știi că nu te aud acum. Sunt sigură că l-am făcut foarte mândru de mine. Va fi un consiliu în care vom nominaliza 3 concurenți, iar unul dintre ei va pleca acasă.